Venise timpul să ne luăm rămas bun de la Fiji și să zburăm către ultima și poate cea mai anticipată destinație, Noua Zeelandă. Neața, am ajuns și în Noua Zeelandă. Nu suntem chiar pregătiți pentru această destinație, după cum se poate vedea. Eu aș spune că suntem foarte pregătiți. Aseară am spălat hainele, dar din păcate nu am avut unde să le uscăm. Așa că le-am uscat prin cameră. Și azi avem un singur lucru de făcut în Auckland, să ne cumpărăm haine de iarnă, că nu avem haine de iarnă. Nu, Așa nu că prea avem. o să profităm de reducerile pe care le au. Hai să ne cărăm de aici. Hai să mergem. Am luat-o la pas prin oraș în căutarea magazinului Salvator. Din fericire ne-am găsit amândoi bocanci care să ne placă. Urma să avem nevoie de ei în Noua Zeelandă. După ore bune de străbătut la pas Aucklandul, am dat peste un festival de mâncare asiatică, unde n-am rezistat în fața unui okonomiyaki. Prima zi de acomodare în Noua Zeelandă ajunsese la sfârșit. Dimineața următoare ne-am trezit de vreme și am mers direct în port. În Fiji ne-am întâlnit cu un tongalez care ne-a spus să facem două lucruri dacă venim în Noua Zeelandă. Unul din ele a fost să vizităm Tiri Tiri Island, care este un fel de rezervație naturală. Să mergem o oră cu feribotul și apoi să ajungem pe insulă, după care o să avem un tur ghidat și vom vedea niște păsări rare, sper. Toți cei care merg pe Tiri Matangi, care în limba Maori înseamnă bătut de vânt, primesc un instructaj înainte de embarcare. Rezumatul ar fi că trebuie atenție mare să avem ghiozdanele închise, pentru că ar fi un dezastru ecologic dacă ar ajunge șobolani pe insulă, ei fiind un mare pericol pentru speciile de păsări de acolo. După instructaj, ne-am urcat unul câte unul în barcă și am pornit către insulă. Closer, I'm not that scary. Promise. Now the Department of Conservation works very closely with the supporters of Tiri Tiri Matangi, and without them this island would not be the amazing place it is for you to visit today. Cum mergea treaba aici? Turiștii ajunși pe insulă erau împărțiți în grupuri de câte 5-6. Fiecare grup era luat în primire de câte un ghid care urma să străbată insula împreună cu ei și să le vorbească despre flora și fauna de acolo. Little spikes coming up with the flowers on. And the whitehead is an insectivore, okay? North Island saddleback is one of our two wattle birds. Okay, the other is the kokako. Nu a durat mult timp și am început să zărim și păsările insulei. Multe din speciile de aici aveau penajul în culorile naturii, maro, albastru, verde, pentru a se camufla mai ușor în pădure. O pasăre care nu face excepție este bellbird sau corimako în limba Maori. Grăsanul ăsta era kereru, o specie de porumbei endemică în Noii Zeelande. E cam de 3 ori mai mare ca un porumbel de noștri. Nu am văzut niciunul care să aterizeze fără să spulbere câteva crengi. Și acum pasărea mea de departe preferată, tui. De ce mi-a plăcut așa mult?
Are 2 laringe, astfel că niciodată nu cântă același cântec de 2 ori. Pe insulă, aici colo, erau niște locuri de hrănit păsările. Astfel îți era practic garantat că o să le poți vedea. Pentru Belber, din intratul și ieșitul de la hrănit, urmau niște reguli clare, dictate de ierarhiile din stol. Terminat turul ghidat, turul cu ghid mai lung, care a durat vreo 3 ore. Mi-a plăcut destul de mult ce am văzut aici. Niște păsărele, unele mai grase, niște porumbei grași, unele mai mici. Cam leneșe păsările de aici pentru că nu prea zboară. Stau mai mult la sol și mănâncă ce de pe acolo. Asta e un pucheco. Păsări din astea găseai la orice colț de stradă. Pe traseul de întoarcere ne-am oprit lângă un șgheab cu apă, special făcut să atragă păsările, iar turiștii să le poată observa mai ușor. Însă, pe lângă băut apa, aici aveau loc și alte activități. La fel ca păsările de aici, și noi sorbiserăm doar un strop din ceea ce avea să ne ofere Noua Zeelandă. Pe final, hai să ascultăm încă o dată pasărea Tui. În episodul următor din Far From Home, verificăm poșta hobbiților. Ha, că am trăit să o văd și pe asta. Excursia o ia la vale repede.